Băi, pișaților, vă mai dați, mă, șmecheri pe metin, că bateți, că faceți, a? Bă, putu-vă în gură, eu sunt strumă, în pula mea. Fac parte din ISIS și sunt în România pentru voi, mă, coaie, pentru ăștia care vă dați șmecheri pe metin 2, pula mea, PvP, ăștia ninja lui ăștia, și ce vă fac, mă? Bă, vă tai capul cum îi tai lui ăsta capul, mă, ia uitați-mă. Bă, putu-vă morții, așa vă tai capul, să-ți nebun la cap. Sau cum îi tai lui ăsta micu, ia uite, ia uite. Pe jumate vor urmă nebunilor. Ce pula mea sunteți șmecheri așa pe metin, mă, înjurați-le, a? Putu-vă în gură, hai pe metin. Putu-vă în gură, vă tai pe that word, da? Sunteți șmecheri în pula mea, voi, da? Păi de când m-am lăsat eu în pula mea, uitați cine vă e șeful, mă, prietenilor. Hai că o să intru eu să vă arăt care vă mai da șmecheri. Asta pățiți, mă. Bă, nu mai fiți, mă, tari în gură, mă, frate. Cu mine nu mai fiți tari în gură și urmăriți-mă pe YouTube. Dați-vă dracu de ăștia, o să vedeți voi ce vă fac. Îl vedeți? Cu cuțitul de pâine de tăiat mazăre vă tai, mă. Nu mai fi șmecheri atât, că tot eu sunt numărul 1. Sunteți proști la cap. O să vă bag bombe în academia aia voastră de ninja, mă, coaie. Să nu mai fiți așa tari în gură. Copii de 10 ani sunteți tari în gură, ha? Potu-vă în gură de boraj. Bă, vă tai gâtul, mă, bă. Cu cuțitul de pâine vă tai, mă, potu-vă în gură. Am primit și un mesaj. Mă caută lumea, mă.